Bună, prieteni! Sunt Dani, Dani PC. Mai jos în descrierea clipului o să vedeți și linkul paginii mele de Facebook. Acum aș vrea să vă arăt un pic cum se șterge o anumită carpetă sau, mă rog, un fișier determinat din Time Machine. Știm foarte bine că este aproape imposibil să o facem în mod normal, intrând în discul de backup. Foarte greu, imposibil chiar. Și atunci eu o să vă arăt în câteva minuțele, o să vedeți cum se șterge o carpetă, un fișier determinat pentru totdeauna. Se va elimina din discul de backup, ok? Haideți să începem, nu o să dureze foarte mult, sper să aveți un pic de răbdare. Deci, ne ducem în bara de sus mă rog, unde se vede asta, mă rog, accesul direct la Time Machine. Facem click și în următorul panel avem mai multe opțiuni. Eu am setat calculatorul în limba spaniolă pentru că locuiesc în Spania. Ok. Asta înseamnă că aici vrea să spun ne întreabă dacă vrem să facem o copie de securitate acum, în momentul ăsta, să intrăm în Time Machine sau să deschidem panoul de preferințe a aplicației. Noi o să intrăm în Time Machine și să nu vă speriați, da? Ok. Și dăm click. Așa. Și acum, în partea dreaptă jos, avem două săgețele, da? Care înseamnă în momentul actual și în trecut, înspre trecut, da? Ok, noi facem click pe unul, pe cea înapoi, da? Un click și vedem cum ne duce înspre copiile pe care noi le-am realizat în trecut, da? Ok. Facem un click. Aici nu este. Ok. Ne întoarcem înapoi pentru că eu caut ceva nume pe care vreau să șterg. Să vedem unde este. Pe aici nu este. Așa. Ne întoarcem înapoi. Să vedem unde este ceea ce caut eu. În mod normal ar fi trebuit să apară aici da, trebuia să fac click aici, mă scuzați. Așa. Ne ducem aici, ne ducem aici, ne ducem aici, ne ducem aici. Așa. Muzică. Eu vreau să șterg carpeta asta muzică pentru că am foarte multe melodii, am aproximativ 100 de giga și mi ocupă spațiu inutil. Am făcut o copie deja în alt disc pe care o să-l dedic special pentru muzică și video. Așa. Facem click dreapta cu mouse-ul. Așa. Și bifăm sau facem click, selecționăm opțiunea elimină toate copiile de securitate de muzică, da? Acestei carpete, da? Facem click să vedem ce se întâmplă. Haideți. Ne întreabă, sunteți siguri că vreți să eliminați definitiv toate copiile de securitate ale fișierelor selectate, ale fișierului selectat? Această acțiune nu se poate reface.
avem să zicem, mă rog, să zicem nu sau da, să acceptăm sau să nu acceptăm eliminarea. Noi facem click pe da pentru că eu vreau să-l șterg, da? Da, să vedem ce se întâmplă. Îmi cere parola, password-ul de admin. Parola, enter. Scuze, am activat caps lock-ul din greșeală. Ok. Acum să vedem ce se întâmplă. În mod normal ar trebui să dispară carpeta. Să vedem, să așteptăm un pic. Oricum este o carpetă foarte mare, după cum vedeți. Întârzie să... Dacă observați aici în partea de jos, partea de jos spune că am selecționat o arhivă, un fișier, ne arată și spațiul disponibil, care rămâne disponibil și aici, bineînțeles, în timp ce șterge, vă dați seama, crește spațiul de stocare în așa că și oricum, după cum vedeți, mai am și alte carpete, în fine, asta nu prea. Stocare crește pe măsură ce fișierele sunt șterse din carpetă. Și pe urmă o să verificăm, bineînțeles, și în discul de backup, să vedem dacă într-adevăr fișierele au fost șterse. Nu uitați să apreciați acest... Gata. Deci a mai rămas 9 fișiere, da? Și spațiul respectiv. Nu uitați să apreciați clipul dacă v-a plăcut și subscribe, să vă subscrieți pentru a face mai multe tutoriale, video-tutoriale. Vă mulțumesc și păstrăm legătura. Mulțumesc! Acum ieșim. Așa, ieșim din Time Machine. Și stați să vedem dacă în copia de securitate, în discul de backup, nu a dispărut fișierul respectiv. Da, după cum vedeți, nu mai există. Deci, tutorialul funcționează bine. Vă mulțumesc. Încă o dată, nu uitați să apreciați și să vă subscrieți. La revedere! Have a nice day!